Doamna mea, de Dumnezeu născătoare, milostivește-te spre mine, cela ce mult am păcătuit și am călcat cu mintea cea de sine, stăpânitoare poruncile Fiului Tău și Dumnezeului meu. Nu e în mine loc curat, ci totul este spurcat. Nu astupa urechile îndurării tale, ci auzi pocăința mea. Nu întoarce fața ta de la ruga trândavului meu suflet. Nu trece cu vederea mișcările necuratelor mele buze, ci primește suspinarea sărmanei mele inimi. Că iată, înaintea ta stau ca un osândit. De întinăciunea păcatului sunt ținut. Trupul și sufletul rănite-mi sunt cu totul și sunt vrednic de toată munca. Tu însă, Fecioară, tinde mâinile tale vindecătoare pe care le-ai purtat pe Tămăduitorul și Doctorul la toată lumea, pe Domnul nostru Iisus Hristos. O scăparea și apărătoarea mea, nu înceta a te ruga Lui pentru mine, că sufletul meu s-a umplut de răutăți și pentru aceasta mă spăimântez și mă cutremur cu inimă înfrântă și cu lacrimi strig. Nu mă lăsa pe mine să pierd până în sfârșit, că ai îndrăznire, Doamnă, ca Maică a celui prea înalt. Izbăvește-mă de chinul vrăjmașului, rupe legăturile mele, adu-mă înapoi din robia celor potrivnici, sfărâmă cursele lor, pierde amăgirea lor. Acoperă-mă cu ocrotirea ta, nădejdea tuturor marginilor pământului, prea sfântă Doamnă, de Dumnezeu născătoare, mirarea cea mare a îngerilor, propovăduirea cea înaltă a prorocilor, lauda apostolilor, întărirea cea neclintită a mucenicilor, podoaba cea aleasă a arhiereilor, stăpânirea nebiruită a drept slăvitorilor împărați și cneji, cinstita podoabă a bisericilor. Cinului călugăresc îi ești, Doamnă de Dumnezeu născătoare, nădejde sfântă, postitorilor le ești, Doamnă împărăteasă, nădejde nebiruită. Tuturor credincioșilor le ești ocrotire tare și celor ce sunt bolnavi, tămăduire lesnicioasă, celor rătăciți, povățuitoare neobosită, în necazuri grabnică ajutătoare, celor urâți de oameni, smerenie iubitoare, maicilor veselie lină, fecioarelor curăție și laudă, pruncilor învățătură și înțelepțire, celor care plutesc pe mare, liman neprimejduit, călătorilor călătorie netrudnică, truditorilor odihnă bună, săracilor bogăție necheltuită, celor obișnuiți acoperământ și scăpare, celor întristați mângâiere necontenită. Păcătoșilor, Tu le ești, Doamnă, Maica lui Dumnezeu, apropiere de Dumnezeu, creștinilor tuturor, păzitoare, nemincinoasă, lumii întregi, mântuire neîndoielnică. O prea sfântă Doamnă,
Fecioară de Dumnezeu născătoare, Tu ești singura mea mângâiere, nu te îngrețoșa de mine, spurcatul, că la mila Ta am nădăjduit. Stinge în mine focul păcatului, adapă uscăciunea mea cu roa pocăinței, curățește inima mea și mintea de gânduri păcătoase și dă buzelor mele grăire lină și ochilor mei izvor de lacrimi, ca să spăl cu ele tina faptelor mele necuvioase. Tu, Doamnă, știi necurăția și spurcăciunea ticălosului meu suflet. Către Tine suspin din adâncul inimii și rugă aduc Ție din întinată gură. Milostivește-te, Fecioară, și mă miluiește. Caută spre ruga mea, vezi durerea săracului meu suflet. Pleacă-te, Doamnă, spre lacrimile mele și vezi neputința firii mele și fii mie mijlocitoare către Fiul Tău și Dumnezeul meu și Făcătorul meu pentru mine, nevrednicul robul Tău. Îmblânzește, Doamnă, mânia lui cu rugăciunile Tale de Maică, pentru că Te primește când Te rogi pentru sufletul ticălos. Apărătoare Te-a arătat celor care Te cheamă cu credință. Eu, Doamnă, întotdeauna spre Tine nădăjduiesc, nădejdea și scăparea mea, acoperământul și zidul meu de apărare cel nesurpat. La Tine alerg cu credință, cerând vindecarea bubelor sufletului și trupului, că Tu știi gândul meu înainte de a cere eu. Și ce să mai grăiesc celei ce știe firea mea? Dacă vei voi, Doamnă, poți să mă curățești și în cealaltă vreme a vieții mele, fără de prihană să mă păzești și spre virtute să mă întărești, ca din ceasul acesta să nu mai slujesc gândurilor și dulceților întinate, care mă trag în adâncul deznădăjduirii. Ca slobod, fiind cu voia să slavoslovesc numele Tău preasfânt, Stăpână, povățuitoarea neștiinței mele, primește suspinarea mea și ușurează durerea mea. Oprește viforul năpastelor mele rele, care se abat mereu asupra mea din pricina păcatelor mele. Rupe zapisul fără de legilor mele și ușurează în povara păcatului. Dăruiește-mi mântuirea dorită și învrănicește-mă să mă bucur în pământul celor blânzi, în sălașurile drepților, în viața veșnică, în hrană neîmpuținată, în lumină neînserată. O, Doamna mea, pleacă-te spre mine, sărmanul, care mă rog Ție, că știi cum sunt necazurile mele. Vino ca o bună în ajutorul meu, ca să nu pierd rău pentru păcatele mele nenumărate, ci întotdeauna, fiind izbăvit de Tine, să-Ți înalți cuvintele îngerești. Bucură-te, ceea ce ești plină de har, născătoare de Dumnezeu Fecioară, cer pământesc, tron de foc, biserică însuflețită, cămară largă, sfânt sălaș al lui Dumnezeu celui neîncăput, făclie prea luminoasă, fulger gramnic ajutător, stea neapropiată, potir care umpli de sănătate, baie ce speli păcatele,
ridicare a neamului omenesc, masă a pâinii vieții, Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru, pe care roagă-L să mă izbăvească de munca veșnică pentru rugăciunile tale, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.